întâmplă fac ca să ajung la tine, trebuie să iau pe jos. La cine folosesc banii? Dacă tu îmi dai iubire și zi de zi pun ani ca Bonnie and Clyde, să fiu doar eu cu tine și o să avem gal o iubire ca în filme. O iubire ca în filme. Mai răspuns la telefon, no problem, descot pe balcon și o să vezi cu ochii tăi cum ți-aduc flori în camion și îți cânt așa chitară mea. Dacă nici așa nu-ți place, ea mai zboară în Panama, ce pana mea. Mai zboară în Panama. Dragoste la mine o dau la schimbata. Baby, chiar dragostea mea e de calitate, dau gram la ea. N-ai răspuns la telefon, no problem, te scot pe balcon și o să vezi cu ochii tăi cum ți-aduc